Și ce mai zici, mă? Totul bine? Încerc și eu să mă învăț, să-mi fac și o treabă. Mai e o combinație, mai e o... Bravo, bravo. Mă bucur. Eu tot pe aceea, cu munca, că avem... Stai să. Da, Aline, spune. Mâine? 45 de mii, cum am vorbit, nu? Bun, facem așa. Hai, mă anunț, îmi scrii tu un mesaj. Hai, te rog, salut. Finanțarea asta noastră. 45, ce e? 45 de mii. Ai combinații? Vreau să-mi iau și așteptare la anul, să-mi fac talent. Bravo, mă, tot cu combinații cu alea, ție să... Să vedem acum, mă sună mâine. Ce vreau să zic? Dă-mi și mie o țigară. Nu mai am uitat pachetul acasă. Frate, eu am de pe asta. O țigară. Dar dacă vrei, vezi că e un magazin aici aproape. Bă, dacă mă crezi, mi-am uitat și pachetul acasă, și țigările, și totul, și portofelul, tot. Lasă, că ți-o plezi din asta două frumă, dacă e... Facem așa, să nu uiți. Nu, nu stau, mergem acolo. Așa să. Bine. Hai.